71 de kg, am 103, mă. 103 kg. Care? Cu hara. Zici o prea frumos. Dar să aude gălăgie de acolo. Lasă-l. O să aude cât de gălăgie. Bă, dar să sparge ale de piatră. Dar nu așa, mă, cum ai făcut mai înainte, mă. Să fii și pe Să spate. fii pe spate, dar ai fost greșeală, mă spune. Aia a fost greșeală. Te pun pe YouTube, mă, gata. Spune, Vereș Marius, fratele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Eu sunt! Nu mi-e rușine! Bravo! Iisus Hristos nu mai vine a doua oară pe pământ. Eu am venit în locul lui. Și numele meu este Marius. Mari de la Maria și Us de la Iisus. Și cu asta m-a spus tot. Bă, pe mine nu mă mai crucificați. Că de-aia am centură neagră cărată. Mă bat cu crucea în cap. Mă timp salvează mașinile pe pietoni, nici n-aș. Cum ai atât să cine dominează, mă? Îți dau acolo, cât să cheți? Cât să închezi, mă? Mulți! Fac cu nervii.